Ceau, sunt Marlen, fata Oanei de la Săvări Urbane, iar astăzi vom face ișlăre. Aceste prăjituri minunate, aceste fursecuri, de fapt, fursecuri prăjituri, oricum sunt foarte bune, austro-ungare de la Bad Ischl. O rețetă foarte veche, dar foarte bună, foarte exquisite, luxoasă cumva. Iar astăzi dorim să vă arătăm cum să le faceți și dumneavoastră, pentru că noi le facem în general de sărbători, de Paști sau de Crăciun. Așa că, haideți să vedem de ce avem nevoie pentru a face aluatul de ișlere. În primul rând, de 500 grame de făină, 350 de grame de unt gras, de minim 80%, 80 de grame de smântână grasă, un picuț de sare, un plic de vanilie bourbon, 150 de grame de zahăr pudră și 200 grame în total, deci mix de nuci și alune, care vor fi ușor rumenite, ușor rumenite. Că au fost deja rumenite într-o tigaie, acum le-am pus la răcorit și urmează să le măcinăm, dar niciodată nu se măcină calde. Trebuie să așteptat un pic. Da. Haideți să măcinăm nucile și alunele. 3 pe 2. 3. Cum vedeți, sunt și fine și mai mari, că așa e sita, mă rog, răzătoarea de la KitchenAid, dar dacă aveți mașină de aia clasică de nucă, faceți-o cu aia. În niciun caz la robot tocător sau la procesor cu cuțite, la blender, nu prea, că acolo se face pastă. Din cauza grăsimii, că le prelucrează prea tare și atunci un fel de halva acolo. Așa că am măcinat și nucile cu alunele. Nu sunt chiar foarte, foarte fine, dar nu sunt... Cum trebuie. Da, e fain să se simtă un pic și crunch. Din câte puteți vedea, sunt nici fine, dar nici foarte mari. E un mix și miroase foarte bine, mai ales miroase a Crăciun. Crăciunul de la noi din familie care miroase a lune, așa coajă de portocală. Da. Acum să trecem chiar la aluat. În bolul de robot vom pune untul, care este moale, zahărul pudră, vanilia și niște sare. Încă o dată, pentru că aici avem jumătate de kil de făină și e mai mult decât la celelalte fursecuri. Bun. Am pus atașamentul de spumat. Exact, telul tip balon, cu sârmă se numește așa frumos. Cât mixăm? 5 minute? Cam 5 minute, până ajunge ca o cremă. Ca o spumă, așa, un amestec lejer, frumos. Dă-i drumul. Începem încet un pic. Până la maximum. Iar apoi putem da. Au trecut cele 5 minute. Crema arată ca o cremă, arată bine. Iar acum adăugăm și smântâna. Ce faină, e groasă. Deci smântână fermentată, acrișoară, din aia care se pune la sarmale sau la papanaj, deci nu smântână pentru bătut, pentru frișcă. 24% grăsime. Și mai mixăm puțin. Acum să punem făina, punem tot bolul pe cântar, facem tara și adăugăm cele 500 de grame de făină. Iar peste făină adăugăm și nuca și alunele. Învățăm așa un pic. Am schimbat și atașamentul robotului. Corect. Am pus pe cel de frământat. Cârligul pentru frământat, aluaturi grele. Și ce facem acum? Îl mixăm, dar nu foarte mult, ca să nu se formeze rețeaua de gluten. Corect, pentru că a luat fraged. Noi vrem să fie sfărâmicios, nu elastic. Și eventual, pentru că e pusă făina, îi punem și scut. Îi dăm încet. Dacă vedeți că au mai rămas zone cu uscate, unde nu a ajuns untul, lucrăm cu spatula de mână. Da, și mai dați un pic totuși, dar nu mai dați foarte mult. Luați și de pe pereți. Și cam gata. Da. Ce aveți aici, încercați să lăsați să nu mâncați un sfert din el, pentru că e super de bun, e cookie dough-ul local. Deci, aveți grijă. Câte cioculi din el? Cât a fost cu spatele? E. Și avem acolo două folii de plastic. Da, folie de plastic.
Îl strângem de aici, îl punem în folie. Și ca orice luat fraged, direcția frigider. Da. Fiind mult, îi trebuie 2 ore să stea cel puțin la frigider. Dar asta nu numai ca să se întărească untul, să se relaxeze și făina, știi? Lăsați câteva ore, peste noapte. Da, asta se poate face, vezi, asta e seria de fursecuri de Crăciun sau Paști pe care le poți face în avans și cu o lună. Îți faci aluatul, poți să-l ții zile întregi la frigider, când ai timp coci din el. Faci cojile, pe urmă le umpli cu cremă cu 2-3 zile înainte de eveniment, așa că te poți întinde o lună și cu ele umplute rezistă încă o lună la cămară. Închidem, îl facem plat, Exact, se dă în formă de foaie, pentru că noi ulterior aproximativ, dar vom încerca să-l întindem cu sucitorul sub formă de foaie subțire, așa că de la început ne dăm forma potrivită. cât puteți. Perfect. Așa. Să fie și bine închis. Închideți capetele și ducem păturica la frigider. Exact. Am scos salatul de ișlăre de la frigider. Acum încă e tare, mai stăm un pic. Ne-am pregătit aici sucitor, făina ca să înfăinăm blatul și forma. E cam de 5 cm jumate diametru, bunăta mama mea, adică le taie mult mai mici, cu paharul de liqueur, de alea de 3 jumate, dar ne jucăm de ne apucă dimineața. No. Eu le fac mai mari. Așteptăm să noi un pic și întindem foaia. Întindem, da. Am împărțit tablatul în jumătate pentru că e mai simplu de lucrat așa cu el. Iar acum înfăinăm bine blatul de lucru. Ajunge. Punem prima bucată de aluat, pe a doua, depinde cât de repede mișcăm. Dacă încă e tare aluatul, putem lăsa pe masa de lucru, dacă nu-l dăm la frigider. Da. Învelim în folie și înapoi la rece. Și sucitorul să fie bine înfăinat pe el, mai degrabă să-l înfăinezi. Păi da, am înfăinat. Cu mișcări hotărâte, dar totuși delicate, începem să aplatizăm aluatul în toate direcțiile. Întorci tot timpul foaia și o dezlipești de pe masă. Dacă e foarte tare, mai așteptăm să se înmoaie Da, untul. că mai trebuie să mai așteptăm Bine. un pic. Dacă se întâmplă să se rupă, nu e problemă, Se lipește. îl lipim. E un aluat dificil de lucrat cu el, după cum se vede, crapă, nu contează, îl compactăm. Pe măsură ce stă pe masă, el se încălzește și devine ca o plastilină. Și nu vă enervați. Grosimea finală a foii trebuie să fie cam de 4 mm. Hai 5. Deci nu facem foarte subțiri șlărele, trebuie să aibă o anumită grosime, dar nu groase de 1 cm, Doamne ferește. Așa că mari le întinde. Oh, ce frumos! Bravo! Da. Mă întins foaia la 4-5 mm. Nu fă mai subțire, că-s prea subțire, după aia oprește-te. Da. No, și acum ce avem? Forma? Forma pe care o înfăinăm. Da, la fiecare. Și știi tu cum tăiam, ca la gogoși. Cât mai aproape unul Da. lângă altul, discurile, cât mai mici pierderi, ca să nu refrământăm aluatul. De ce? Aluatul refrământat devine tare. Da. Că înghite făină, că e prelucrat prea mult și așa mai departe. Deci cât mai bine și mai aproape unele de altele. Și ce mai trebuie să spunem? Că am pus cuptorul la preîncins. pe încins. La cât? La 180 de grade. Cu ventilația, căldură sus și jos. Am aproape terminat de tăiat prima foaie, pe care le vom pune cu grijă în tava tapetată cu hârtie de copt. Ajutându-ne de o spatulă. Da, hai. Să avem cum putem, da. Refrământăm, nu se aruncă ce rămâne, dar nu mai e la fel de bun. Începem să facem loc între ele și cu grijă. Ne desprindem dintr-o parte în alta. Așa. Perfect. Încercăm să nu mai băgăm făină în margini. Îl punem mai departe să nu mai înglobăm făină în plus. N-au nimic dacă se rup, pentru că oricum se umplu cu cremă, se glasează, nu se văd crăpăturile, nu vă panicați. Ca să ne fie mai la îndemână, întoarcem tava, punem ultimul rând. Continuăm așa, am pregătit și o a doua tavă, punem primele ișlere pe care le avem deja tăiate pe masă și o dăm la frigider și pe urmă întindem aluatul și continuăm cu restul. Câte ai într-o asemenea tavă? Câte ai? 5, 6 pe 5, 30, nu? Da. Nu, îți dai seama și îți mai ies încă o dată atâta, plus ce nu-ți încap aici. Exact cum am zis în rețetă.
Deci cam 40 o să-ți iasă de toate, că aici ai practic din 30 de coji, obții 15 ișlere lipite, 2 câte 2. Și o să-ți iasă cam 40 de toate. O să fie mai mult de 2 tăvi. Mergem imediat cu ele la cuptor. Da. La 180 de grade, cam, ne uităm, 9 minute, 11, în funcție de cuptor. Da. Bun, astea sunt rămășițele de aici, le vom pune în folie și în frigider, iar apoi repetăm procesul. Scoatem cealaltă jumătate, o întindem de 4-5 mm, o tăiem și băgăm la cuptor. Și așa până când nu mai avem aluat. Deci hai să ne apucăm de glazura pentru ișlere. Avem aici 200 grame de ciocolată. Vă voi arăta cu o metodă cum să o spargeți fără să deschideți ambalajul. Să nu ne murdărim pe mâini, Da. dă-i cu ea de O luați masă. și dați cu ea. Și te Bine scoți să tot. se vadă ce pensul rupt. Apoi desfacem. Nu stăm să rupem pătrățică cu pătrățică. Perfect. Ce ciocolată e? 52% cacao, da? Da. Pune un castron. Pune în castron, că mai apoi să o topim pe baie de aburi. Deci Obligatoriu. nu direct pe foc. Nimeni nu topește ciocolată pe foc care are habar de cofetărie sau prăjituri. Niciodată. De ce? Haideți. Pentru că e sensibilă și se arde. Bine. Bun. Hai să mergem să o topim. Am ajuns să umplem fursecurile. Aici avem cremă aparel cu cacao, vă lăsăm linkul în descriere. Și am ales cele mai urâțele, să zicem așa, ca și baze, iar celelalte vor fi capacele. Capace. Oricum și capacele vor fi glasate. Da. Ține cu mâna de fursec ca să nu țină. Cu o singură mână trebuie să poșezi. Și apeși. Așa, atât. Dar să nu fie foarte... Îți spun eu că la atelier știam exact 15 grame puneam de cremă pe un Ischler. Și restul capace. Da. Perfect. Deci nu le umpleți până la margine. Nu, că se mai lasă să vezi acum când apeși cu capacul, se duce crema în toate părțile. Iar acum le acoperim. Cu grijă să nu le sfărâmi. Da. Da, ia și pune. Și apeși foarte controlat. Apasă un pic să vezi că iese crema, dar nu mult. Și Nu tare. presiune foarte mare într-un singur loc. Mai bine cum 3 degete apeși să distribui forța. Așa. Da. Și următorul. Da, așa. Le Hai căpăcim să pe toate. căpăcim și pe ăsta. Că riști să-ți pocnească în mijloc fursecul de sus. Încă un pic poți să apeși. Chestia că e singurul moment în care crema e atât de moale, că după aia le dăm la rece, ori la cămară răcoroasă, ori la frigider și crema va încremeni. Așa. Minunat. Nici să nu-ți iasă pe afară. Așa. Și faceți tot așa cu toate până nu mai aveți nici căpăcele și nici Baze cu baze abandonate. Acum haideți să decorăm mișlărele. Avem aici ciocolata topită. pe abur și răcorită. abur. Am temperat-o. Da. Cât am putut aici, că e foarte cald. Jumătăți de miez de nucă și Ișlerele rece. De data reci. asta scoase din frigider, pentru Da. că aici a fost criminal de cald. Acum luăm mișlărul, îl băgăm ușor până la jumătate. Da. Îl Așa. scurgem. Îl scurgem. Iar apoi punem pe un grilaj. În cazul în care mai picură, să nu cadă pe masă sau ceva direct. Pe hârtia de cop de sub grilaj. Și aplicăm nuca. Da. Și continuăm. Tot așa. Da. Până terminăm cu ele. Hai să punem așa. Da. Și iată că am ajuns și la finalul acestei rețete. Avem aici ișlerele pentru care am trudit bine, dar rezultatul va merita. Și pe măsură ce vor trece zilele, vor fi și mai bune. Se păstrează la cămară, o cămară răcoroasă, deci să nu fie foarte, foarte cald. Sunt dintre prăjiturile mele favorite din perioada sărbătorilor, pentru că în general la noi în familie se fac perioada Paștelor sau a Crăciunului. Deci dacă ai ajuns la acest video în perioada sărbătorilor, sărbători fericite! Nu uitați să vă abonați, dați like, share, să ne spuneți în comentarii cum vi s-au părut după ce le-ați făcut și să ne revedem cu bine!